Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă anunță că 100 de programe de formare profesională vor începe în luna septembrie la nivel național pentru peste 1400 de persoane. În județul Suceava vor fi organizate 3 cursuri pentru 84 de persoane aflate în evidența JOFM, câte 28 de cursanți pentru fiecare calificare. Meseriile în care vor fi formați sucevenii sunt fochist pentru cazane de abur și apă fierbinte, instalator pentru sisteme fotovoltaice, solare și stivuitorist. Oferta de cursuri este aceeași ca cea din luna august. Persoanele interesate de cursurile de formare profesională se pot înscrie la AJOFM Suceava și la punctele de lucru din Fălticeni, Gura Humorului, Câmpul Moldovenesc sau Vatra Dornei. Potrivit ANOFM, 101.422 de persoane au fost încadrate în muncă în primul semestru al anului 2024, prin intermediul agențiilor județene din țară. În județul Suceava, în această perioadă, s-a reușit angajarea a 2652 de persoane aflate în căutarea unui loc de muncă prin intermediul AJOFM. Cel mai important este că 2196 dintre acestea au semnat un contract de muncă pe perioadă nedeterminată. De asemenea, 166 dintre sucevenii angajați în prima parte a acestui an au ocupat locuri de muncă în urma absolvirii cursurilor de formare profesională organizate de AJOFM.